Dacă această poveste te-a interesat, nu uita să te abonezi la canalul nostru și spune-ne din ce oraș ne urmărești. Continuăm. Pe Bulevardul Unirii, inima pulsândă a Bucureștiului, unde zgârie nori de sticlă coexistă cu mici vânzători ambulanți, Andreea Vasilescu pășea cu pași fermi și preciși. La 28 de ani, ea transformase absența vederii, pierdută în copilărie din cauza unei afecțiuni genetice rare, într-un mod unic de a percepe lumea. Corpul ei zvelt se mișca cu grație, bastonul alb alunecând pe sol ca o extensie naturală a ființei sale. Părul ei creț, închis la culoare precum noaptea, încadra un chip delicat unde ochii căprui. Deși nevăzători, exprimau o vivacitate care captiva pe toți cei din jur. Metropola bucureșteană, haotică pentru mulți, era pentru Andreea un univers de senzații meticulos cartografiate. Aroma cafelei de la covrigăria Doamnei Maria de la colțul străzii Lipscani, zumzetul caracteristic al stației de metrou Piața Unirii la ora 6 seara, căldura care emana din asfalt în zilele de vară, toate acestea alcătuiau puzzle-ul senzorial pe care învățase să-l descifreze cu măiestrie de-a lungul anilor. Bună dimineața, Nea Gheorghe! Salută Andreea, vânzătorul de ziare, care de 5 ani ocupa același loc. Folosiți apa de colonie cu lavandă pe care v-a dăruit-o nepoata de ziua dumneavoastră, nu-i așa? Exact, Andreea. Ai un nas. Mai bun decât câinii poliției, glumi bătrânul, în timp ce îi oferea o bomboană de mentă, ritual care se repeta în fiecare dimineață. În acea joi însorită, Andreea a decis să exploreze un traseu alternativ spre locul ei de muncă la primărie, ca și consultant pentru accesibilitate. Grădina Palatului Culturii era închisă pentru renovări, iar ea a vrut să profite pentru a cunoaște cartierul Primăverii pe o rută diferită. A coborât cu 2 stații înainte de cea obișnuită și, orientându-se după sunete și după instrucțiunile memorate, a pornit pe străzi umbrite, unde liniștea contrasta cu centrul frenetic al orașului. Atunci când, distrasă de melodia unei mierle, bastonul ei a întâlnit o poartă întredeschisă. Curioasă din fire, Andreea a observat după ecou și după schimbarea bruscă a temperaturii că ajunsese într-un spațiu amplu și umbrit. Aroma de iasomie și sunetul îndepărtat al apei curgătoare indicau o grădină bine îngrijită. Fără ezitare a făcut câțiva pași înainte, încântată de liniștea pe care o găsise acolo. Pot să vă ajut?" O voce gravă și melodioasă a rupt tăcerea tresărind-o. Iertare, nu am intenționat să intru nepoftită," a răspuns Andreea, ajustându-și cureaua genții pe umăr. Poarta era deschisă și eu doar. Nu vă faceți griji, a întrerupt vocea, acum mai apropiată. Sunt Mihai Dragomir, aceasta este reședința mea. Mihai, 45 de ani, era unul dintre cei mai de succes oameni de afaceri din țară, proprietar al unui holding de tehnologie care revoluționase piața națională, acumulase o avere considerabilă, dar rămânea discret, evitând reflectoarele care atrăgeau atât de mult alți bărbați de statutul său. Înalt, cu constituție atletică și păr cărunt prematur, purta în privire o seriozitate care intimida la prima vedere, dar care ascundea o sensibilitate rară. Andreea Vasilescu, s-a prezentat ea, întinzând mâna în direcția vocii. Îmi cer scuze din nou pentru intruziune, explorez noi trasee astăzi. Mâinile s-au întâlnit și ceva inexplicabil s-a întâmplat. Mihai, de obicei rezervat și chiar rece cu străinii, a simțit o conexiune imediată cu această tânără care, în ciuda evidenței orbiri, demonstra o siguranță pe care el, cu toată bogăția și puterea sa, nu reușise niciodată să o atingă. Pari să cunoști bine orașul, a comentat el în timp ce o ghida cu blândețe spre o bancă de piatră sub un dud centenar. Orașul este pentru mine o simfonie de senzații, a explicat Andreea zâmbind. Am învățat să aud notele pe care mulți le ignoră în agitația de zi cu zi. Conversația a curs cu o naturalețe surprinzătoare. Mihai a descoperit că Andreea lucra la Departamentul pentru Persoane cu Dizabilități din primărie, unde ajuta la dezvoltarea proiectelor de incluziune. Ea, la rândul ei, a aflat că omul de afaceri, în ciuda întregii sale influențe, trăia practic retras în acea vilă de la moartea soției sale, cu 5 ani în urmă. Domnul Dragomir are vizitatori? Vocea unei doamne a întrerupt dialogul, aducându-l pe Mihai înapoi la realitate. Da, doamna Elena, aceasta este Andreea,
Ne puteți aduce o cafea, vă rog? Sau preferați ceai?" a întrebat, întorcându-se spre tânără. Cafeaua este perfectă," a răspuns ea, încântată de ospitalitatea neașteptată. În timp ce menajera se îndepărta, Andreea a perceput foșnetul foilor de hârtie fiind strânse în grabă. Lucrați?" a întrebat, curioasă. Doar schițez câteva idei," a răspuns Mihai, cu o urmă de jenă în voce. Nimic important. Ceea ce Mihai nu a dezvăluit a fost că acele hârtii conțineau schițele unui proiect social la care se gândea de luni de zile, dar pe care nu avusese niciodată curajul să-l concretizeze. Un proiect pentru a oferi vizibilitate și oportunități persoanelor cu dizabilități care, așa cum știa el în secret, se confruntau cu bariere invizibile pentru majoritatea societății. Doamna Elena s-a întors cu o tavă, conținând cafea, biscuiți de casă și fructe proaspete. Aroma cafelei de calitate a făcut-o pe Andreea să zâmbească, recunoscând un bob special. Cafea din zona Târgu Mureș, prăjire medie, servită la temperatura ideală, a comentat ea spre uimirea lui Mihai. Cum ați știut?" a întrebat, el sincer impresionat. Tatăl meu era barista," a explicat ea cu o urmă de nostalgie. Am crescut printre boabe de cafea și am învățat să le identific după aromă. Timpul a trecut neobservat în timp ce discutau despre muzică. O altă pasiune împărtășită, literatură și provocările unui oraș ca Bucureștiul pentru persoanele cu dizabilități. Când Andreea a verificat în cele din urmă ceasul tactil de la încheietură, s-a speriat realizând că întârziase la o întâlnire importantă. Trebuie să plec," a spus, ridicându-se rapid. A fost o plăcere să vă cunosc, domnule Dragomir. Mihai, vă rog," a corectat el, ridicându-se și el. Permiteți-mi să vă asigur un transport." Nu este necesar," a răspuns Andreea cu un zâmbet încrezător. Bucureștiul și cu mine avem un acord de conviețuire pașnică de ani de zile. Înainte ca Mihai să poată insista, un sunet strident a întrerupt conversația. Era telefonul Andreei, anunțând un apel video pe care l-a preluat prompt, activând funcția de audiodescripție. Andreea, unde ești? Întâlnirea cu secretarul începe în 20 de minute." Vocea anxioasă a Iuliei, asistenta ei, a răsunat prin grădină. Sunt pe drum, Iuli. Roagă-l pe Călin să pregătească prezentarea. Ajung în 15 minute, a răspuns Andreea cu calmul cuiva obișnuit cu provocările. Închizând apelul, și-a luat la revedere de la Mihai, care a însoțit-o până la poartă, intrigat de această femeie care părea să sfideze toate așteptările. Andreea, a strigat-o, când ea era deja pe trotuar. Aș dori să vă invit la cină săptămâna viitoare. Am o propunere care v-ar putea interesa. Ea a ezitat pentru o clipă, dar ceva în vocea lui Mihai, o sinceritate rară în zilele noastre, a făcut-o să accepte. Marți la ora 7, a răspuns ea. Și aduceți propunerea dumneavoastră și un vin bun. Cu un zâmbet care i-a luminat chipul, Andreea s-a îndepărtat cu pași hotărâți, lăsând în urmă un Mihai Dragomir complet fascinat și, pentru prima dată în ani, sincer optimist. Cu privire la viitor. Marțea a sosit mai repede decât se aștepta Andreea. În zilele care au trecut de la întâlnirea întâmplătoare cu Mihai, ea s-a surprins de mai multe ori, rememorând conversația din grădină, intrigată de invitație și de misterioasa propunere. În apartamentul modest pe care îl păstra, în cartierul Cotroceni, Andreea a ales cu grijă ce să poarte. Optând pentru o rochie midi din mătase în nuanță de albastru petrol, o piesă specială pe care prietena ei, Ioana, o descrisese ca fiind culoarea oceanului adânc. Ești superbă. Andreea, a comentat Cristina, colega ei de apartament și prietenă din vremea facultății de psihologie. Acest Mihai trebuie să fie cu adevărat special ca să te facă atât de nerăbdătoare. Nu sunt nerăbdătoare, a protestat Andreea, în timp ce își trecea degetele prin părul proaspăt coafat. Doar curioasă. Nu în fiecare zi unul dintre cei mai influenți oameni de afaceri din țară te invită la cină. Cristina a râs, ajutând-o pe prietena ei cu ultimele detalii. Ei bine, orice ar fi ceea ce vrea să-ți propună, ține minte, nu trebuie să accepți nimic care nu are sens pentru tine. La ora 7 fix, soneria a sunat. Spre surpriza Andrei, Mihai a optat să o ia personal, în loc să trimite un șofer, cum ar fi fost de așteptat de la cineva în poziția lui. Punctualitatea este o virtute rară în zilele noastre,
comentat Andreea când a deschis ușa, recunoscând imediat parfumul discret al lui Mihai. La fel ca și sinceritatea, a răspuns el, oferindu-i un mic buchet de crini despre care știa că sunt florile ei preferate. Informație pe care o cercetase discret după prima lor întâlnire. Restaurantul ales de Mihai se afla pe acoperișul uneia dintre cele mai exclusiviste clădiri din oraș. Terasa București era cunoscută nu doar pentru gastronomia impecabilă, ci și pentru discreție, calitate pe care omul de afaceri o aprecia mai presus de toate. Priveliște uluitoare? A întrebat Andreea cu un zâmbet ștrengăresc, în timp ce era condusă de ospătar la o masă rezervată. Mihai a zâmbit, admirând felul în care ea își gestiona condiția fără autocompătimire. Orizontul Bucureștiului iluminat, cu dealurile Băneasa în fundal, dar mărturisesc că prefer să observ cum percepi tu ambianța în alte moduri. Și, într-adevăr, în timp ce Mihai vedea luminile orașului, Andreea absorba experiența prin celelalte simțuri, acustica perfectă, care permitea conversații fără a ridica vocea în ciuda agitației. Aroma de ierburi proaspete provenind din bucătăria deschisă, textura feței de masă din sub degetele ei. Acest loc are o poveste interesantă, a comentat Mihai, în timp ce savurau aperitivul, un carpaccio de sfeclă cu brânză de capră. A fost conceput de un bucătar care și-a pierdut parțial auzul după un accident. El a recreat conceptul de experiență gastronomică, concentrându-se pe elemente dincolo de gust. Andreea a realizat că nu existau coincidențe în alegerea locației. Mihai construia o narațiune, pregătind terenul pentru propunerea sa. Ați menționat o idee care m-ar putea interesa, i-a reamintit ea, după o înghițitură din vinul roșu pe care el îl selectase, un fetească neagră din regiunea Dealu Mare. Mihai a ezitat, ca și cum și-ar fi organizat gândurile. În cele din urmă a respirat adânc și a început: acum 5 ani, când mi-am pierdut soția Ileana, mi-am promis că voi face ceva semnificativ în memoria ei. Ea era profesoară de muzică, într-un proiect social din Ferentari, și îi spunea mereu că adevăratul scop al bogăției ar trebui să fie crearea de oportunități pentru cei care nu le au. Andreea asculta cu atenție, percepând emoția reținută în vocea lui Mihai. Mă gândesc să creez o fundație, a continuat el, nu doar încă o organizație filantropică, ci un centru de inovație în accesibilitate și incluziune, un loc unde tehnologia, arta și educația se întâlnesc pentru a transforma vieți. Și unde mă încadrez eu în acest proiect? A întrebat Andreea directă ca întotdeauna. Ca și consultant inițial și, eventual, ca director al programului de dezvoltare. Experiența ta de la primărie, combinată cu perspectiva ta unică, ar fi inestimabilă. Andreea a pus jos tacâmurile, procesând propunerea. Era ambițioasă și aliniată cu idealurile ei, dar ceva nu părea complet transparent. De ce eu, Mihai? Bucureștiul este plin de consultanți în accesibilitate cu CV-uri impresionante. Ce te-a făcut să mă alegi după o singură conversație în grădina ta? Întrebarea l-a luat pe Mihai prin surprindere. S-a gândit pentru un moment să dea un răspuns evaziv, dar ceva în postura atentă a Andreei cerea onestitate. Pentru că m-ai văzut, a răspuns în cele din urmă. Nu omul de afaceri, nu milionarul, ci persoana. Și pentru că... a ezitat din nou. Pentru că și eu trăiesc cu o dizabilitate. Dezvăluirea a plutit între ei ca un secret în sfârșit eliberat. Mihai nu împărtășise niciodată acest lucru cu nimeni în afară de medici și de regretata sa soție. Am o condiție neurodivergentă, a explicat el, vocea fiind acum mai joasă. Sindrom Asperger. Toată viața mea a fost un efort constant de a decodifica complexitățile sociale care par atât de naturale pentru alții. Succesul meu în afaceri a venit în parte din această capacitate de hiperfocalizare și gândire sistematică, dar relațiile personale au fost întotdeauna provocatoare. Andreea și-a întins mâna peste masă, găsind-o pe a lui Mihai într-un gest de înțelegere care făcea inutile cuvintele. Invizibilitatea este uneori mai izolantă decât orbirea, a comentat ea blând. Cel puțin toți pot vedea bastonul meu și înțeleg imediat că trebuie să navighez lumea în mod diferit. Exact, a fost de acord Mihai, surprins de precizia observației.
Mi-am petrecut viața construind măști sociale atât de elaborate, încât uneori uit cine sunt cu adevărat. Restul cinei a decurs într-o conversație profundă despre experiențe împărtășite, provocări depășite și vise încă nerealizate. Mihai a explicat în detaliu viziunea sa pentru fundație. Un spațiu inovator în vechea casă istorică pe care o deținea în grădina Icoanei, combinând tehnologie asistivă, formare profesională și expresie artistică pentru persoanele cu dizabilități. Vreau ca locul să fie autosustenabil, a explicat el în timp ce împărțea un desert cu fructe roșii și cremă de vanilie. Nu o instituție de caritate, ci un centru de excelență, care să arate valoarea economică și socială a adevăratei incluziuni. Pe măsură ce noaptea avansa, Andreea se simțea din ce în ce mai implicată în propunere. Exista sinceritate în cuvintele lui Mihai, o convingere care transcendea simplul discurs filantropic. Am nevoie de câteva zile să mă gândesc, a spus ea în cele din urmă. Este o decizie importantă să-mi părăsesc munca la primărie pentru un proiect încă în fază embrionară. Înțeleg perfect, a răspuns Mihai, dar înainte să decizi, aș dori să-ți arăt ceva. Accepți să mă însoțești într-un loc special sâmbătă? Intrigată, Andreea a fost de acord. În drumul de întoarcere spre apartamentul ei, conversația a alunecat spre teme mai ușoare, filme, cărți și amintiri din copilărie. Au descoperit, spre surprinderea reciprocă, că amândoi crescuseră în orașe mici din provincie, mutându-se în capitală abia în tinerețe. Am ajuns, a anunțat Mihai, parcând în fața clădirii Andreei. Mulțumesc pentru această seară. A fost eliberator. Mulțumesc pentru invitație și pentru încredere, a răspuns ea, realizând cât de semnificativă fusese acea dezvăluire, personală pentru el. Pe sâmbătă atunci. Intrând în apartament, a găsit-o pe Cristina încă trează, nerăbdătoare să afle detalii. Ei bine, care a fost propunerea misterioasă? Andreea a zâmbit, așezându-se pe canapea și scoțându-și pantofii cu un oftat de ușurare. Vrea să creeze o fundație pentru incluziune și accesibilitate, a explicat ea, și vrea ca eu să fac parte din asta. Wow, este incredibil, Andreea, a exclamat Cristina, sincer entuziasmată. Vei accepta? Încă nu știu, a mărturisit Andreea. Există ceva mai mult în această poveste, Cristi, ceva care îmi spune că această întâlnire nu a fost o simplă întâmplare. În acea noapte, în timp ce încerca să adoarmă, Andreea a rememorat fiecare detaliu al conversației. Ceea ce o intriga cel mai mult nu era propunerea în sine, ci vulnerabilitatea pe care Mihai o demonstrase dezvăluindu-și condiția. Într-o lume în care aparențele adesea înlocuiau autenticitatea, acel gest reprezenta un curaj pe care ea nu-l putea ignora. De cealaltă parte a orașului, în vila sa tăcută din primăverii, Mihai rămânea și el treaz, revizuind mental planurile pentru fundație, cu un entuziasm pe care nu-l mai simțise de ani de zile. Pentru prima dată de la plecarea Ilenei, el întrezărea un scop care transcendea acumularea de bogăție și putere. În Andreea găsise nu doar o potențială parteneră pentru proiectul său, ci pe cineva care îl înțelegea la un nivel pe care puțini reușiseră să-l atingă. Destinul, cu înțelepciunea sa misterioasă, pusese în calea lui exact persoana care l-ar fi putut ajuta să transforme visele în realitate. Acum rămânea de văzut dacă ea va accepta să facă parte din această călătorie. Sâmbătă a răsărit cu o ploaie fină, tipică pentru București, învăluind orașul într-o mantie argintie. Andreea aștepta în fața blocului ei, protejată de o umbrelă roșie, când mașina lui Mihai a parcat punctual la ora 9. La ora, el a ieșit grăbit să o ajute, dar a zâmbit când a observat că ea deja mergea încrezătoare în direcția lui, ghidându-se după sunetul motorului. Bună dimineața, a salutat-o Mihai, admirând dezvoltura cu care ea se mișca. Sper că ploaia nu ne va strica planurile. Ploaia aduce cele mai bune arome ale orașului, a răspuns Andreea închizând umbrela. Asfaltul ud, copacii, chiar și betonul, totul capătă o nouă dimensiune. În timpul călătoriei, Mihai a rămas misterios cu privire la destinație, răspunzând întrebărilor Andreei cu evaziuni amuzante. După aproximativ 30 de minute, mașina a părăsit bulevardele aglomerate.
intrând pe străzi înguste pavate cu piatră cubică ce anunțau un cartier istoric. "Suntem în grădina icoanei," a informat-o el în cele din urmă, "în timp ce parcă. Îți voi arăta locul pe care mi-l imaginez pentru fundație." Au mers câțiva metri până s-au oprit în fața unei impunătoare case din începutul secolului 20, cu trăsături ale arhitecturii neoromanești care marca zona. Sunetul pașilor lor ecoa pe podeaua de lemn, în timp ce intrau în spațiul gol, cu ferestre înalte care, în ciuda zilei înnorate, asigurau o iluminare generoasă. "Acest loc are o istorie fascinantă," a început Mihai, ghidând-o pe Andreea prin holul amplu. "A fost construit în 1912 de un boier care a făcut avere cu o fabrică de textile. În anii 50 a devenit o școală de muzică. Apoi a fost sediul unui ziar comunitar până când a fost abandonat în anii 90. Am cumpărat imobilul acum 3 ani fără un scop definit. Doar nu voiam să văd încă un patrimoniu istoric demolat pentru a face loc unui bloc sau unei parcări." Andreea își plimba degetele pe pereți, simțind texturile tencuielii vechi, lemnul tocurilor, detaliile din fier forjat ale scărilor. Casa părea să-i vorbească prin aceste mici elemente tactile. "Are 3 etaje," a continuat Mihai, "plus un subsol care poate fi transformat într-un studio de înregistrări. La parter îmi imaginez un spațiu cultural deschis publicului, cu cafenea, librărie și galerie de artă. Etajul al 2-lea ar fi destinat sălilor de curs și laboratoarelor de tehnologie asistivă, iar etajul al 3-lea ar găzdui birourile administrative." În timp ce parcurgeau încăperile, Mihai își detalia viziunea, iar Andreea completa cu sugestii practice bazate pe experiența sa: pardoseli tactile, semnalizări în braille, sisteme de audiodescripție integrate în arhitectură, rampe de acces. "Acest loc are o acustică impresionantă," a observat ea, când au ajuns într-o sală circulară care, potrivit lui Mihai, fusese vechiul auditoriu al școlii de muzică. Pentru a demonstra, Andreea a început să fredoneze ușor o melodie, testând cum reverberează sunetul în pereți. Mihai s-a oprit, complet absorbit. Vocea Andreei, clară și melodioasă, umplea ambientul într-un mod aproape magic. Când ea a terminat, a urmat un moment de tăcere reverentă. "Nu ai menționat niciodată că cânți," a comentat el, sincer impresionat. "Este doar un hobby," a răspuns ea, cu o timiditate neobișnuită pentru personalitatea ei, în mod normal asertivă. "Mama mea era profesoară de cor. Am crescut printre partituri și repetiții." "Vocea ta este extraordinară," a afirmat Mihai, o idee începând să se formeze în mintea lui. "Te-ai gândit vreodată să faci ceva profesional cu acest talent?" Andreea a zâmbit, clătinând din cap. "Viața a avut alte planuri pentru mine. Energia mea a fost întotdeauna concentrată pe câștigarea unui spațiu profesional într-o lume care nu este întotdeauna pregătită pentru persoane ca mine." Au continuat explorarea, ajungând în cele din urmă la o terasă amplă în spatele casei, unde o grădină abandonată aștepta îngrijire pentru a renaște. Ploaia oferise o pauză, iar aroma de pământ umed se amesteca cu cea a florilor, sălbatice care creșteau spontan. "Acesta va fi inima proiectului," a spus Mihai, vocea sa încărcată de emoție. "O grădină senzorială cu plante aromatice, texturi diverse, surse sonore, un spațiu de vindecare și reconectare pentru toate simțurile." S-au așezat pe o bancă de piatră parțial protejată de o glicină bătrână, ale cărei ramuri răsucite formau o acoperire naturală. Mihai a scos din rucsac un termos cu cafea și 2 căni, turnând cu grijă. "Așadar," a început el, după un moment de contemplare tăcută, "ce crezi? Poți vizualiza potențialul?" "Mai mult decât atât," a răspuns Andreea, ținând cana între mâini pentru a-i absorbi căldura. "Îl pot simți. Acest loc are suflet, Mihai, iar proiectul tău are un scop autentic. Accept să fac parte din el." Fața lui Mihai s-a luminat cu un zâmbet, pe care, deși Andreea nu-l putea vedea, îl putea percepe în vocea lui când a răspuns: "Nu îți imaginezi cât de mult înseamnă asta pentru mine." Au petrecut orele următoare discutând aspecte practice, structura juridică a fundației,
Sursele de finanțare inițială, echipa necesară pentru primii pași. Mihai avansase deja mult cu munca, inclusiv conversații preliminare cu arhitecți specializați în restaurarea patrimoniului, istoric și accesibilitate. Vreau să fac anunțul oficial în 6 săptămâni, a explicat el, cu o conferință de presă urmată de un eveniment caritabil chiar aici, pentru a prezenta spațiul societății. 6 săptămâni este foarte puțin timp, a cântărit Andreea, mereu practică. Casa va avea nevoie de adaptări de bază înainte de a primi vizitatori. Am echipele potrivite pentru asta, a asigurat-o Mihai. În plus, vreau ca publicul să vadă procesul de transformare, nu doar rezultatul final. Asta va face parte din narațiune, un spațiu istoric care se reinventează pentru a fi cu adevărat inclusiv. În timp ce se întorceau spre mașină, Mihai a menționat ceva ce păstrase pentru finalul vizitei. Există o altă dimensiune a acestui proiect despre care încă nu am discutat. La anunțul oficial, intenționez să-mi dezvălui public condiția. Andreea s-a oprit, surprinsă de declarație. Ești sigur ai păstrat asta privat atât de mult timp? Exact de aceea, a răspuns el, determinarea evidentă în vocea sa. Ani de zile am crezut că neurodivergența mea era ceva de ascuns, o vulnerabilitate care ar putea fi exploatată în lumea corporativă nemiloasă, unde mi-am construit cariera. Acum realizez că tocmai acest mod diferit al meu de a procesa lumea mi-a permis să inovez și să creez soluții pe care alții nu le vedeau. În timp ce mașina traversa străzile acum însorite ale Bucureștiului, Andreea reflecta asupra curajului acelei decizii. Pentru un bărbat în poziția lui Mihai, expunerea unei vulnerabilități atât de personale reprezenta un risc considerabil. În același timp, impactul potențial al acestui gest era imens. Ar putea inspira nenumărate persoane și ar transforma percepția publică despre neurodiversitate. Luăm prânzul împreună? A invitat-o Mihai, întrerupându-i gândurile. Cunosc un restaurant autentic românesc chiar aici în grădina Icoanei. Proprietarul Nea Vasile spune povești despre cartier care par desprinse dintr-un roman. Restaurantul era mic și primitor, cu fețe de masă în carouri și aroma inconfundabilă a unui sos de roșii făcut în casă. Vasile, un domn de 70 de ani cu accent moldovenesc încă prezent după decenii în București, i-a primit cu ospitalitatea caracteristică. Mihai. Ce mult timp! A exclamat el îmbrățișând omul de afaceri ca pe un vechi prieten. Și cine este această frumoasă domnișoară? Prezentările au fost făcute și curând stăteau la o masă rezervată în spate, unde conversația putea curge fără întreruperi. În timp ce savurau paste artizanale, au discutat următorii pași pentru proiect. Trebuie să definim un nume pentru fundație, a amintit Andreea. Ceva care să-i capteze esența, fără a cădea în clișee. Mihai s-a gândit pentru un moment, rotind paharul de vin între degete. Ce zici de Institutul Prism? Prisma descompune lumina albă, dezvăluind întregul spectru de culori care erau deja acolo, doar invizibile ochilor noștri. Este o bună metaforă pentru cum văd diversitatea umană, nu ca ceva de reparat, ci ca o bogăție de dezvăluit și celebrat. Institutul Prism, a repetat Andreea, săvurând cuvintele. Are forță și eleganță, aprobat. Prânzul s-a prelungit ore întregi, conversația curgând natural între aspecte practice ale proiectului și povești personale. Mihai a vorbit despre copilăria sa în provincia României, provocările de a crește simțindu-se mereu nepotrivit și cum a găsit refugiu în tehnologie și numere. Andreea a împărtășit cum muzica a fost fundamentală în procesul ei de adaptare după ce și-a pierdut vederea la 9 ani, victimă a unei boli degenerative rare. Când în sfârșit și-au luat rămas bun, deja spre sfârșitul după amiezii, exista între ei o complicitate născută din încredere mutuală și angajamentul comun față de o viziune transformatoare. Următoarele săptămâni vor fi intense, a comentat Mihai, în timp ce conducea înapoi spre apartamentul Andreei, dar sunt sigur că suntem pe drumul cel bun. Și eu simt asta, a fost de acord ea, un val de entuziasm reînnoind energiile sale. Este ca și cum toate experiențele prin care am trecut m-ar fi pregătit pentru acest moment. La despărțire, Mihai a surprins-o cu o cerere neașteptată. Organizez o cină la mine acasă, vinerea viitoare.
pentru a prezenta proiectul potențialilor susținători. Mi-ar plăcea să cânți ceva. Să cânt? În public? Andreea părea sincer alarmată. Mihai, un lucru este să fredonez într-un spațiu gol, altceva complet diferit este să mă prezint în fața unui grup de necunoscuți. Doar gândește-te. La asta a insistat el blând. Vocea ta este un talent extraordinar care merită împărtășit. În plus ar fi o demonstrație puternică a potențialului artistic pe care vrem să-l promovăm la institut. În timp ce urca treptele spre apartamentul său, Andreea simțea un amestec de entuziasm și aprehensiune. Următoarele săptămâni promiseseră să fie transformatoare, nu doar pentru nou-născutul Institut Prism, ci și pentru propria ei viață, care părea să ia o direcție complet nouă și neașteptată. Andreea își trecea degetele nervoase peste rochia de mătase verde smarald pe care Cristina o ajutase să o aleagă pentru cina din vila lui Mihai. Mai erau doar 2 ore până la eveniment și ea încă dezbătea intern dacă ar avea curajul să cânte în fața invitaților. Vei fi senzațională, a asigurat-o Cristina, ajustând colierul de perle la gâtul prietenei sale. Acel cântec pe care îl cântai la facultate, îți amintești? Cel care făcea pe toată lumea să plângă la seratele de poezie? Răsărit, a murmurat Andreea, un zâmbet nostalgic înmuindu-i expresia tensionată. N-am mai cântat acel cântec de ani de zile. Este perfect pentru ocazie, a insistat Cristina. Vorbește despre reînceperi, despre găsirea luminii, chiar și în momentele cele mai întunecate. Exact ceea ce reprezintă acest Institut Prism, nu-i așa? La celălalt capăt al orașului, Mihai Dragomir supraveghea personal ultimele pregătiri pentru cină. Vila din primăverii, de obicei un spațiu de recluziune, se transformase pentru a primi 20 de persoane atent selectate, oameni de afaceri influenți, artiști renumiți, formatori de opinie și specialiști în accesibilitate. Grădina, unde o cunoscuse pe Andreea, era acum decorată cu lumini delicate, care atârnau între copaci, creând o atmosferă intimă și primitoare. Domnule Dragomir, bucătăreasa tocmai a sosit cu echipa, a informat doamna Elena, iar pianistul își instalează echipamentul în sala de muzică. Mihai a dat din cap, verificând încă o dată lista invitaților pe tabletă. Fiecare persoană prezentă în acea seară reprezenta o piesă importantă în puzzle-ul pe care îl construia. Avea nevoie de ei, de resursele, influența și sprijinul lor, dar succesul cinei depindea în principal de Andreea. Mărturia ei personală și, spera el, prezentarea ei muzicală ar fi inima emoțională a evenimentului. Ca și cum ar fi fost invocată de gândurile lui, interfonul a anunțat sosirea ei. Mihai a mers personal să o primească la intrare, impresionat de eleganța ei și de seninătatea care emana, în ciuda nervozității pe care o mărturisise la telefon cu ore înainte. Ești uimitoare, a comentat el, conducând-o de braț prin holul de la intrare. Iar tu ești tensionat, a răspuns ea cu un zâmbet, percepând rigiditatea brațului său. Respiră adânc, Mihai. Această seară va fi un succes. Intuiția ascuțită a Andrei îl surprindea constant. Ea părea capabilă să-i citească emoțiile cu o precizie pe care nimeni altcineva nu o putea face, nici măcar persoane care îl cunoșteau de ani de zile. Te voi prezenta invitațiilor pe măsură ce sosesc, a explicat el, conducând-o spre grădină. Dar înainte aș dori să cunoști pe cineva foarte special. S-au apropiat de o doamnă elegantă cu păr grizonat, așezată la una dintre mesele dispuse în grădină. Andreea, aceasta este Elena Dragomir, mama mea, a prezentat-o Mihai. Mamă, aceasta este Andreea Vasilescu, extraordinară femeie despre care ți-am vorbit. Este o plăcere să te cunosc în sfârșit, dragă, a spus Elena, luând mâinile Andreei între ale sale. Mihai nu încetează să vorbească despre tine și acest proiect minunat. Plăcerea este a mea, doamna Elena, a răspuns Andreea, imediat captivată de vocea călduroasă a doamnei. Fiul dumneavoastră este un om cu o viziune rară și cu o inimă mai mare decât crede el însuși că are, a completat Elena, cu cunoașterea profundă pe care doar o mamă o posedă. De mic, Mihai vedea tipare și posibilități care scăpau altora. Mi-l amintesc demontând ceasuri la 5 ani,
fascinat de precizia angrenajelor. Lumea a fost întotdeauna un puzzle complex pentru el de descifrat. Conversația a fost întreruptă de sosirea primilor invitați. Curând, grădina s-a umplut de voci animate, în timp ce Mihai circula, prezentând-o pe Andreea drept inspirația și cofondatoarea Institutului Prism. Printre cei prezenți se afla Daniela Mureșan, influentă jurnalistă specializată în cauze sociale, cunoscută pentru emisiunea sa la cel mai mare post de radio din București. Sunt fascinată de conceptul institutului, a comentat ea în timp ce savurau aperitive pregătite de bucătărea sa premiată pe care Mihai o angajase. Abordarea multidisciplinară, combinând tehnologie și artă, este cu adevărat inovatoare. Inovația constă în a recunoaște că incluziunea adevărată nu înseamnă adaptarea persoanelor diverse la o lume standardizată, ci reproiectarea lumii pentru a îmbrățișa diversitatea umană în toată bogăția sa, a explicat Andreea, articulând cu elocvență filosofia pe care ea și Mihai o rafinaseră de-a lungul ultimelor săptămâni. Pe măsură ce seara avansa, Andreea percepea impactul pe care cuvintele sale îl aveau. Invitați care sosiseră sceptici, așteptând doar încă un proiect filantropic superficial, începeau să demonstreze interes autentic. Networking-ul abil al lui Mihai, combinat cu autenticitatea și cunoștințele tehnice ale Andreei, forma un duo irezistibil. După cină, servită la o masă lungă dispusă sub copacii iluminați, Mihai a invitat pe toți să se îndrepte spre sala de muzică pentru un moment special. Inima Andreei s-a accelerat. Sosise momentul. Sala cu acustica sa impecabilă și pianul cu coada atent acordat a amuțit când Mihai a luat cuvântul. A mulțumit tuturor pentru prezență și apoi, cu o emoție palpabilă în voce, a început să vorbească despre propria sa călătorie. De-a lungul întregii mele vieți, am ascuns o parte fundamentală a ceea ce sunt, a dezvăluit el. Am crescut și mi-am construit cariera trăind cu tulburarea de spectru autist, în mod specific cu ceea ce înainte se numea sindrom Asperger. Pentru mulți, acest lucru poate părea surprinzător. La urma urmei, am creat imaginea unui om de afaceri încrezător și abil social. Dar această imagine a venit cu un cost enorm. Ani de terapie, de studiu meticulos al comportamentului social, de măști construite cu grijă pentru a naviga într-o lume care nu înțelege întotdeauna mințile neurodivergente. O tăcere absolută a cuprins sala. Unii invitați au schimbat priviri surprinse, în timp ce alții au dat din cap în semn de recunoaștere, ca și cum ar fi confirmat suspiciuni niciodată verbalizate. Institutul Prism se naște din acest loc de vulnerabilitate transformat în forță, a continuat Mihai. Cred că diferențele noastre, fie ele vizibile sau invizibile, nu sunt obstacole de depășit, ci perspective unice de celebrat și împărtășit. Și pentru a ilustra puterea transformatoare a artei ca vehicul de expresie, am onoarea să o prezint pe Andreea Vasilescu, a cărei voce extraordinară o veți auzi pentru prima dată, așa cum am avut eu privilegiul să o aud recent. Andreea a simțit un fior străbătându-i șira spinării când Mihai a condus-o în centrul sălii, poziționându-o aproape de pian. Pianistul, pe care îl cunoscuse pe scurt înainte de cină, a cântat primele note ale introducerii pentru Răsărit, cântecul pe care Cristina îl sugerase. Pentru un moment, panica a amenințat să o domine, dar apoi, închizând ochii, un gest natural pentru cineva care trăia în întuneric permanent, Andreea a respirat adânc și a lăsat muzica să curgă. Vocea ei, inițial ezitantă, a câștigat forță și încredere cu fiecare notă, umplând spațiul cu o frumusețe atât de pură încât mai mulți invitați nu au putut să-și rețină lacrimile. Cântecul vorbea despre o călătorie prin noapte, despre speranța care persistă chiar și în orele cele mai întunecate, despre răsăritul care vine inevitabil după întuneric. Metafora nu ar fi putut fi mai potrivită pentru momentul pe care îl trăiau, nașterea unui proiect dedicat iluminării potențialelor anterior invizibile. Când ultima notă s-a risipit în aer, a existat un moment de tăcere reverentă, înainte ca sala să explodeze în aplauze. Andreea, emoționată, l-a simțit pe Mihai apropiindu-se și luându-i mâna, ghidând-o într-o mică reverență. Asta a fost
Transcendental, a șoptit el la urechea ei cu vocea tremurând. Impactul prezentării a fost imediat. Invitați, care înainte păreau doar politicos interesați, acum îi înconjurau pe Andreea și Mihai, oferind sprijin concret institutului. Daniela, Mureșan, jurnalista, a cerut exclusivitate pentru primul interviu oficial. Un renumit arhitect specializat în design universal și-a oferit serviciile pro bono pentru unele adaptări ale casei. Un cuplu de antreprenori din sectorul tehnologic s-a angajat cu o donație substanțială pentru a echipa laboratorul de tehnologie asistivă. Vocea ta este un dar, Andreea, a comentat Elena Dragomir, apropiindu-se în timp ce invitații conversau animat. Ar trebui să o dezvolți profesional. Ta este doar un hobby, a răspuns Andreea, încă descumpănită de reacția pe care o provocase. Draga mea, când ceva atinge oamenii în acest fel, transcende statutul de hobby, a insistat doamna. Devine o responsabilitate, o datorie de a împărtăși acest dar cu lumea. Cuvintele Elenei au reverberat în Andreea toată noaptea și în zilele care au urmat. Între întâlniri pentru structurarea juridică a Institutului Prism, vizite la casa din grădina Icoanei pentru a supraveghea începutul lucrărilor de adaptare și interviuri atent selectate, ea a început să ia în considerare serios posibilitatea de a integra muzica în munca sa într-un mod mai structurat. La o săptămână după cină, Mihai a surprins-o sosind la casă cu o propunere neașteptată. Am discutat cu contactele mele din industria muzicală, a explicat el, în timp ce se plimbau prin grădina din spate, unde o echipă de peisagiști începea să implementeze proiectul grădinii senzoriale. Institutul are nevoie de o identitate sonoră, jingle-uri, coloane sonore pentru videouri instituționale, muzică pentru evenimente, iar tu ai nevoie de un spațiu pentru a dezvolta acest talent extraordinar pe care îl ai. Ce zici să creăm un studio de înregistrări profesional în subsol? Ar fi unul dintre primele proiecte concrete ale institutului, un spațiu unde muzicieni cu și fără dizabilități ar putea colabora, crea și împărtăși. Andreea s-a oprit, procesând propunerea. Era ca și cum Mihai i-ar fi citit gândurile din ultimele zile. Ar fi o investiție considerabilă, a cântărit ea, mereu practică. Avem deja 3 sponsori interesați, după acea prezentare a a răspuns el. Impactul emoțional al muzicii este un instrument puternic de sensibilizare pe care nu-l putem ignora. În acea după-amiază, așezați între pereții de piatră ai vechiului subsol, Andreea și Mihai au început să proiecteze ceea ce avea să devină unul dintre cele mai inovatoare studiouri de înregistrări din țară, special adaptat pentru muzicieni cu diverse dizabilități. Entuziasmul cu care discutau fiecare detaliu reflecta sinergia unică pe care o dezvoltaseră, viziunea strategică a lui Mihai, completată de experiența practică și sensibilitatea artistică a Andreei. Ceea ce niciunul dintre ei nu ar fi putut imagina era că în timp ce construiau fundațiile Institutului Prism, o forță opozantă începea să se articuleze în umbre. Radu Iliescu, vechiul rival al lui Mihai în lumea corporativă, observa, cu interes crescând știrile despre noua întreprindere a omului de afaceri. Pentru Radu, acea expunere subită a vulnerabilității lui Mihai nu era decât o strategie de marketing și era hotărât să demonstreze acest lucru, chiar dacă pentru asta ar fi trebuit să distrugă noul Institut Prism și toate visele pe care le reprezenta. În apartamentul luxos cu vedere spre parcul Herăstrău, Radu Iliescu privea orașul în timp ce rotea încet paharul de whisky între degete. Articolul din revista Business Review despre Institutul Prism și fondatorul său Mihai Dragomir era deschis pe masa de centru din marmură neagră. Fotografia îl arăta pe Mihai alături de Andreea Vasilescu, amândoi zâmbind în fața casei istorice din grădina Icoanei, acum în plină renovare. Un caz clasic de reinventare a imaginii, a murmurat Radu pentru sine, un zâmbet sardonic pe buzele subțiri. Mereu strategul, nu-i așa, Dragomir? La 47 de ani, Radu Iliescu personifică succesul în forma sa cea mai ostentativă. Președinte al Iliescu Tech, unul dintre principalii competitori ai corporației lui Mihai în sectorul tehnologic, își construise cariera cu o combinație de strălucire tehnică și tactici agresive care adesea se apropiau de ilegalitate. Fizicul său atletic,
menținut cu sesiuni zilnice de antrenament personalizat, și chipul unghiular cu trăsături dure contrastau cu aparența mai discretă și cerebrală a lui Mihai. "Alina!" a strigat el, iar asistenta sa a apărut prompt în ușa biroului. "Programează o întâlnire cu Valentin Tomescu. Spune-i că este urgent." Valentin Tomescu era un reporter de investigații cunoscut pentru materialele sale controversate și metodele îndoielnice. El fusese cel care, cu 5 ani în urmă, publicase o serie de reportaje insinuând nereguli în achiziția unei startup de către compania lui Mihai, acuzații care, deși niciodată dovedite, cauzaseră daune semnificative reputației omului de afaceri într-o perioadă deja fragilizată de decesul soției sale. Ceea ce puțin știau era că Radu fusese sursa anonimă din spatele acelor informații, atent manipulate pentru a părea compromițătoare. Rivalitatea dintre cei doi data din vremea Facultății de Inginerie la Politehnica București, unde Mihai, chiar și cu dificultățile sale sociale, reușea să obțină recunoaștere academică, care eclipsa eforturile lui Radu. Ceea ce începuse ca invidie juvenilă se transformase de-a lungul anilor într-o obsesie. În dimineața următoare, Valentin Tomescu a sosit punctual la biroul lui Radu. Era un bărbat de vârstă mijlocie, cu cearcăne adânci și privirea neliniștită a cuiva care trăiește într-o stare constantă de alertă. "Radu, cât timp a trecut?" a salutat el, așezându-se în fotoliul de piele din fața impozantei mese. "Presupun că ai ceva suculent pentru mine?" "Mereu direct la subiect, nu-i așa, Valentin?" Radu a zâmbit, împingând un plic în direcția lui. "Să spunem că am observat cu interes noul proiect filantropic al prietenului nostru Dragomir." Jurnalistul a deschis plicul, găsind decupaje din știri, transcrieri de interviuri și câteva fotografii ale casei Institutului Prism în diferite etape de renovare. "Nu văd nimic compromițător aici," a comentat el, răsfoind materialul. "Încă nu," a răspuns Radu, aplecându-se înainte. "Dar nu ți se pare interesant cum, dintr-o dată, Mihai Dragomir decide să dezvăluie lumii diagnosticul său de autism exact când lansează un institut de incluziune? Puțin convenabil, nu crezi?" Valentin a ridicat din umeri. "Marketingul social e la modă, Radu. Toți milionarii au fundațiile lor în zilele noastre. Și dacă ți-aș spune că am motive să cred că acest diagnostic este fabricat?" a sugerat Radu, coborând vocea ca și cum ar fi împărtășit un secret prețios. "Gândește-te bine, un om de afaceri care se confruntă cu probleme de reputație după acea serie de reportaje ale tale, având nevoie să-și reinventeze imaginea publică. Ce ar putea fi mai perfect decât să se asocieze cu o cauză socială în vogă?" Jurnalistul părea mai interesat. "Ai cum să dovedești?" "Asta? Aici intri tu," a răspuns Radu, rezemându-se din nou. "Vreau să investighezi această Andreea Vasilescu, femeia oarbă care a apărut de nicăieri și acum este cofondatoare a institutului. Există ceva suspect în toată această poveste. Poate că nici măcar nu este cu adevărat oarbă." "Asta este o acuzație serioasă," a cântărit Valentin, deși ochii săi dezvăluiau deja interesul pentru potențiala controversă. "Aș avea nevoie de dovezi concrete." "Și le vei avea," a garantat Radu. "Am angajat un investigator privat pentru a cerceta trecutul ei. Între timp vreau să încep să plantez câteva îndoieli subtile pe blogul tău. Nimic acuzator încă, doar întrebări." Întâlnirea s-a prelungit cu încă o oră, Radu detaliind strategia sa pentru discreditarea treptată a Institutului Prism și a fondatorilor săi. Când Valentin a plecat, purtând un al doilea plic, acesta conținând o sumă generoasă în bani, Radu a simțit valul familiar de adrenalină care însoțea întotdeauna schemele sale. "De data aceasta, Dragomir," a murmurat pentru sine, întorcându-se la fereastră pentru a contempla orașul, "ai căzut în propria capcană." Între timp, la casa din grădina Icoanei, atmosfera nu putea fi mai diferită. Renovarea avansa în ritm accelerat, iar ceea ce înainte era un spațiu abandonat începea să prindă viață. Echipe de muncitori specializați în restaurarea patrimoniului istoric lucrau alături de consultanți în accesibilitate, creând un mediu care onora atât istoria clădirii, cât și noua sa misiune inclusivă. Andreea se plimba prin subsol, acum transformat într-un studio modern de înregistrări,
însoțită de Victor Dima, un renumit producător muzical care acceptase să supravegheze proiectul. Tratamentul acustic este perfect, a comentat el, bătând din palme pentru a testa reverberația mediului. Iar echipamentele sunt de ultimă generație, dar cel mai impresionant sunt aceste adaptări. Nu am văzut niciodată un studio atât de accesibil. Andreea a zâmbit mândră. Fiecare detaliu fusese gândit pentru a permite muzicienilor cu diferite dizabilități să lucreze cu autonomie, console cu marcaje în braille și feedback tactil pentru persoanele nevăzătoare, sisteme vizuale de alertă pentru persoanele surde, spații ample pentru utilizatorii de scaune cu rotile, software de compoziție adaptat pentru persoanele cu mobilitate redusă. Ideea este ca orice persoană, indiferent de caracteristicile sale, să poată crea muzică aici, a explicat. Arta nu ar trebui să aibă bariere. De la seara cinei, când cântase pentru prima dată în public după mulți ani, Andreea se simțea din ce în ce mai conectată cu identitatea sa muzicală. Începuse să lucreze la compoziții proprii, profitând de momentele libere pentru a experimenta noile echipamente din studio. Mihai, observându-i entuziasmul, insistase ca ea să dezvolte un EP ca proiect inaugural al studioului, o colecție de cântece care să capteze esența Institutului Prism. Andreea, nu o să-ți vină să crezi. Vocea animată a lui Mihai i-a întrerupt gândurile. Intrat grăbit în studio, respirația accelerată indicând că urcase scările în fugă. TVR vrea să facă un documentar despre procesul de creare al institutului. Ar sta cu noi 2 luni, urmărind totul până la inaugurarea oficială. Vestea era excelentă, exact tipul de vizibilitate pe care o căutau pentru proiect. Un documentar la TVR însemna credibilitate și acoperire, plus oportunitatea de a arăta culisele muncii de incluziune pe care o dezvoltau. Este minunat, Mihai, a răspuns ea, sincer entuziasmată. Când ar începe filmările? Săptămâna viitoare. Am vorbit deja cu arhitecții și echipa de construcții, toți au fost de acord. Va fi o oportunitate extraordinară pentru a documenta această transformare. În timp ce discutau detaliile documentarului, Cristina a sosit la studio. Ca psiholog specializat în incluziune, fusese invitată de Andreea să se alăture echipei institutului, responsabilă pentru programele educaționale. Scuzați întreruperea, a spus ea, tonul său obișnuit vesel fiind înlocuit de o seriozitate neobișnuită. Dar cred că trebuie să vedeți asta. Ea a întins tableta pe care o aducea. Pe ecran, blogul lui Valentin Tomescu afișa un articol intitulat Institutul Prism, filantropie genuină sau strategie de marketing. Textul, atent construit pentru a părea o analiză imparțială, ridica întrebări subtile despre motivațiile din spatele proiectului și insinua că momentul dezvăluirii lui Mihai despre condiția sa era, cel puțin, convenabil. Este absurd, a protestat Mihai, fața palidă pe măsură ce citea. Insinuează că mi-am inventat diagnosticul? Și există comentarii despre mine de asemenea, a observat Andreea, care îi ceruse Cristinei să citească cu voce tare pasajele care o menționau. Punând la îndoială cum cineva, fără experiență semnificativă în gestionarea proiectelor sociale, ar putea cofonda o inițiativă de această anvergură. Este doar un blog senzaționalist, a încercat să-i liniștească Victor, care asista la scenă. Nimeni nu-l ia în serios pe acest Valentin Tomescu. Din păcate, mulți îl iau în serios, a corectat Cristina. Și mai rău este că acest articol circulă deja pe rețelele sociale. Mai multe persoane îl împărtășesc și adaugă propriile comentarii răutăcioase. Mihai și-a trecut mâinile prin păr, un gest pe care Andreea îl identificase deja ca semn al anxietății sale crescânde. Ea s-a apropiat, atingându-i brațul într-un gest de confort. Nu vom lăsa asta să ne afecteze, a spus ea cu fermitate. Munca noastră va vorbi în timp ce munca noastră va vorbi de la sine. Când institutul va funcționa, când oamenii vor vedea impactul real în comunitate, aceste întrebări vor dispărea. Certitudinea din vocea Andrei a ajutat la calmarea lui Mihai, dar el nu putea alunga complet îngrijorarea. Cunoștea bine puterea distructivă pe care zvonurile nefondate o puteau avea,
o experimentase cu ani în urmă, când insinuările despre nereguli în afacerile sale coinciseseră cu perioada cea mai vulnerabilă a vieții sale. Trebuie să vorbesc cu echipa noastră de relații publice, a decis el. Vom emite un comunicat care să respingă aceste insinuări în mod clar și obiectiv. În zilele care au urmat, echipa Institutului Prism a muncit din greu pentru a limita daunele cauzate de articol. Comunicatul oficial a fost difuzat, subliniind angajamentul sincer al lui Mihai față de cauza incluziunii și evidențiind traiectoria profesională a Andreei ca și consultant de accesibilitate la primărie. La exterior, păreau să controleze bine situația. În interior însă, Mihai devenea din ce în ce mai tensionat și retras. Andreea, sensibilă la schimbările din comportamentul său, a observat că el începea să pună la îndoială decizia de a-și expune public condiția. Am știut întotdeauna că va exista rezistență, a mărturisit el într-o seară, în timp ce lucrau până târziu în biroul temporar amenajat în casă. Dar nu mă așteptam să-mi atace legitimitatea propriei experiențe. Tocmai de aceea munca noastră este atât de importantă, a răspuns Andreea așezându-se lângă el. Oamenii tind să discrediteze ceea ce nu înțeleg sau ceea ce le provoacă concepțiile limitate. Conversația a fost întreruptă de telefonul lui Mihai. A răspuns, a ascultat pentru câteva momente și fața ei s-a transformat într-o mască de îngrijorare. Ce s-a întâmplat? A întrebat Andreea imediat ce el a închis. Era avocatul meu, a răspuns Mihai cu vocea tensionată. Valentin Tomescu pregătește un reportaj mai amplu, pretinzând că are dovezi că diagnosticul meu este recent și convenabil. Aparent, a intervievat foști colegi de facultate care afirmă că nu au observat niciodată vreun comportament autist la mine. Asta este ridicol, a exclamat Andreea indignată, ca și cum autismul ar fi ceva mereu vizibil sau ca și cum acei colegi ar fi experți în domeniu. Exact. Dar mai rău, a continuat Mihai, vocea coborând aproape la o șoaptă, este că te investighează și pe tine, Andreea. Cumva a descoperit despre participarea ta în acel cor universitar și se întreabă de ce cineva cu un talent muzical evident ar abandona cariera artistică, insinuând că există inconsistențe în povestea ta. O tăcere grea s-a așezat între ei. Implicațiile erau clare. Cineva încerca deliberat să discrediteze nu doar Institutul Prism, ci și poveștile personale ale fondatorilor săi. Cine ar face asta? A întrebat Andreea în cele din urmă, indignarea făcând loc perplexității. Și de ce? Mihai a respirat adânc, un nume apărând imediat în mintea sa. Am o bănuială, a răspuns el. Cineva care a încercat să mă prejudicieze înainte și care ar avea mult de câștigat văzând acest proiect eșuând. Radu Iliescu, a concluzionat Andreea, amintindu-și poveștile pe care Mihai le împărtășise despre vechiul său rival. Crezi că el ar fi în spatele acestor atacuri? Nu am dovezi, a recunoscut Mihai, dar îi cunosc metodele. Asta poartă amprenta lui, manipularea informațiilor pentru a crea îndoieli, atacarea reputațiilor, destabilizarea emoțională a țintelor sale. Descoperirea posibilei origine a atacurilor nu ușura situația, dar cel puțin oferea o direcție. Dacă Radu Iliescu orchestrase într-adevăr o campanie împotriva Institutului Prism, trebuiau să fie strategici în răspunsul lor. Nu vom da înapoi, a decis Andreea, determinarea evidentă în vocea ei. Dacă vrea război, îi vom oferi transparență. Îl vom invita pe acest Valentin Tomescu să viziteze institutul, să vadă munca în desfășurare, să-l prezentăm oamenilor care sunt impactați. Vom transforma atacul său într-o oportunitate de dialog. Mihai a privit-o cu admirație. Unde el vedea amenințări, Andreea vedea posibilități. Era exact acest echilibru între perspectivele lor diferite care făcea parteneriatul lor atât de puternic. Ai dreptate, a fost de acord el, simțind cum o parte din tensiune se risipește. Nu avem nimic de ascuns și cu cât suntem mai deschiși, cu atât mai puțină putere vor avea aceste insinuări răutăcioase. În acea noapte, în timp ce Andreea se întorcea spre apartamentul său, o certitudine creștea în inima ei. Oricare ar fi fost motivația lui Radu Iliescu,
El subestimase grav reziliența fondatorilor Institutului Prism și forța scopului care îi unea. Drumul înainte va fi provocator, dar ea era pregătită să-l înfrunte. Nu cu furie sau frică, ci cu aceeași determinare senină care o ghidase pe tot parcursul vieții ei. Echipa de filmare de la TVR terminase încă o zi de filmări la casa Institutului Prism. În ciuda încercărilor de a discredita proiectul, documentarul avansa, surprinzând momente de impact social autentic. Tineri muzicieni cu dizabilități experimentând studioul adaptat, arhitecți discutând soluții inovatoare de accesibilitate, voluntari învățând limbajul semnelor și audiodescripția. Andreea a rămas în grădina senzorială după ce toți au plecat. Spațiul, acum aproape finalizat, devenise refugiul ei. Jardiniere înălțate permiteau persoanelor în scaune cu rotile sau de statură mică să atingă și să simtă plantele aromatice. Plăcuțe în braille identificau fiecare specie. Un sistem de fântâni crea peisaje sonore, care ajutau la orientarea spațială. Era un loc care vorbea simțurilor în moduri multiple, exact cum își imaginaseră ea și Mihai. "M-am gândit că te voi găsi aici," a spus Cristina, apropiindu-se cu pași ușori pe alea de pietre. "Vii mereu aici când ai nevoie să te gândești. Este singurul loc unde reușesc să-mi organizez gândurile în ultima vreme," a mărturisit Andreea, indicând banca de lângă ea. Articolele acelui jurnalist devin din ce în ce mai agresive. Cea mai recentă publicație a lui Valentin Tomescu trecuse definitiv linia dintre întrebări și defăimare. Folosind surse anonime, reporterul insinua că Mihai își manipulase diagnosticul de TSA pentru beneficiu propriu și că Institutul Prism ar fi doar o fațadă pentru a-și recupera imaginea publică după scandalurile anterioare. În privința Andreei, articolul sugera că ea fusese strategic selectată pentru a da credibilitate proiectului, punând la îndoială competența ei tehnică și chiar autenticitatea talentului său muzical. Mihai a discutat cu avocații. "Azi," a continuat Cristina, "ei au recomandat să-l dăm în judecată pe Tomescu pentru defăimare." Andreea a clătinat din cap. "Un proces ar da doar mai multă vizibilitate acuzațiilor. Avem nevoie de o abordare diferită." În acel moment, telefonul ei a sunat. Era Daniela Mureșan, jurnalista pe care o cunoscuseră la cina de prezentare a Institutului și care de atunci devenise o aliată importantă. "Andreea, am obținut informația pe care ai cerut-o," a spus Daniela fără introducere. "Radu Iliescu este într-adevăr în spatele atacurilor. Contactul meu de la redacția lui Tomescu a confirmat că s-au întâlnit regulat și că Iliescu plătește bine pentru fiecare articol negativ." "Bănuiam asta," a răspuns Andreea, "dar e bine să avem confirmarea. Mulțumesc, Daniela." "Mai este ceva," a continuat jurnalista. "Iliescu organizează un eveniment de tehnologie asistivă weekendul viitor. A anunțat o investiție de milioane în startup-uri din domeniu, poziționându-se ca noul campion al cauzei. Strategia era clară. Radu nu încerca doar să distrugă credibilitatea Institutului Prism, ci se și apropia de spațiul pe care Mihai și Andreea îl construiau în ecosistemul de incluziune și accesibilitate. "Joacă pe toate fronturile," a observat Andreea după ce a închis. "Ne atacă reputația în timp ce încearcă să se poziționeze ca un binefăcător autentic." "Ce vom face?" a întrebat Cristina, îngrijorată. Andreea s-a ridicat, o determinare reînnoită în postura ei. "Îl voi confrunta, personal." Când și-a împărtășit planul cu Mihai, el s-a opus inițial cu vehemență. "Este exact ce vrea Radu," a argumentat el, mergând agitat prin birou. "Va transforma orice confruntare în combustibil pentru mai multe atacuri." "Nu dacă o fac în felul meu," a răspuns Andreea cu calm. "Ai încredere în mine, Mihai. Cunosc oameni ca Radu. Se simt puternici când atacă de la distanță, folosind intermediari. O confruntare directă, publică, este ultimul lucru la care se așteaptă." După ore de discuție, Mihai a fost în cele din urmă de acord, deși cu rezerve. Planul era riscant, dar oferea și posibilitatea de a întoarce jocul împotriva lui Radu într-un mod la care el nu s-ar fi așteptat niciodată. În sâmbăta următoare, centrul de conferințe Romexpo era plin pentru evenimentul Viitor Accesibil, organizat de Iliescu Tech.
Pe scenă, Radu Iliescu, impecabil în costumul său italian, ținea un discurs despre responsabilitatea socială corporativă și cum compania sa era angajată să creeze soluții tehnologice care să nu lase pe nimeni în urmă. Printre public, poziționată strategic în primul rând, Andreea aștepta momentul potrivit, cu Cristina alături, descriindu-i discret scena. Contrastul dintre cuvintele grandioase ale lui Radu și acțiunile meschine pe care le orchestrase împotriva Institutului Prism îi provoca Andreei o indignare profundă, dar o ținea sub control, canalizând această energie pentru ceea ce urma să facă. Când a venit momentul întrebărilor din public, Andreea a fost prima care a ridicat mâna. Un asistent s-a apropiat cu un microfon. "Numele meu este Andreea Vasilescu," s-a prezentat ea, vocea ei clară și fermă, răsunând prin auditoriu, cofondatoare a Institutului Prism. Un murmur a străbătut publicul. Pe scenă, Radu a înghețat, momentan neașteptându-se să-și întâlnească victima acolo, confruntându-l direct. "Domnule Iliescu," a continuat Andreea, "prezentarea dumneavoastră despre incluziune și responsabilitate socială este impresionantă. Totuși, cum împăcați acest discurs cu finanțarea unei campanii defăimătoare împotriva unei inițiative care împărtășește exact aceleași obiective pe care tocmai le-ați susținut?" Tăcerea care a urmat a fost absolută. Jurnaliștii prezenți au început imediat să înregistreze scena. Confruntarea neașteptată dintre femeia oarbă care fusese ținta atacurilor în media și puternicul om de afaceri care, aparent, se află în spatele acelorași acuzații. Radu și-a revenit rapid, forțând un zâmbet care nu-i atingea ochii. "Domnișoară Vasilescu, nu știu despre ce vorbiți. Nu am nicio campanie împotriva instituției dumneavoastră. Am dovezi concrete despre întâlnirile dumneavoastră regulate cu jurnalistul Valentin Tomescu, care a publicat informații deliberat false despre Institutul Prism și fondatorii săi," a răspuns Andreea, păstrându-și calmul. "Și mai important, am cu mine astăzi persoane ale căror vieți au fost transformate de munca pe care o realizăm, aceeași muncă pe care dumneavoastră încercați să o discreditați în timp ce vă prezentați ca apărător al aceleiași cauze." La semnalul ei, un grup de persoane s-a ridicat în public, muzicieni din studioul Institutului, participanți la atelierele de tehnologie asistivă, voluntari din programul de formare. Printre ei se află Victor Dima, producătorul muzical care supraveghea studioul. "Ați fost vreodată la Institutul Prism, domnule Iliescu?" a întrebat Andreea. "Ați discutat cu persoanele pe care le ajutăm? Ați văzut munca pe care o realizăm?" Radu a ezitat, evident inconfortabil cu situația. Camerele jurnaliștilor continuau să înregistreze fiecare expresie, fiecare cuvânt. "Nu sunt aici pentru a discuta despre institutul dumneavoastră," a încercat el, căutând să reia controlul. "Să știe, acest eveniment este despre inițiativele Iliescu Tech." "Exact," a fost de acord Andreea, surprinzându-l. "Și de aceea am venit să fac o invitație publică. Vizitați Institutul Prism, cunoașteți munca noastră. Dacă vă pasă cu adevărat de accesibilitate și incluziune, cum afirmați, sunt sigură că vom găsi puncte comune. La urma urmei, cauzele autentice nu ar trebui să genereze competiție, ci colaborare." Publicul a izbucnit în aplauze spontane. Propunerea Andreei era irefutabilă în simplitatea și autenticitatea ei. Radu se afla într-o poziție imposibilă. A refuza ar fi însemnat să admită implicit lipsa de interes real pentru cauză. A accepta însemna să se întâlnească cu persoanele pe care încercase să le prejudicieze. "Aș dori de asemenea să invit pe toți cei prezenți," a continuat Andreea, profitând de moment. "Vinerea viitoare vom organiza un eveniment deschis la institut. Veniți să cunoașteți munca pe care o dezvoltăm, să participați la atelierele noastre, să experimentați instalațiile noastre. Toți sunt bineveniți, inclusiv dumneavoastră, domnule Iliescu și jurnalistul Tomescu." Mai multe aplauze au urmat. Radu, realizând că pierduse complet controlul situației, a încercat o ultimă manevră. "Apreciez entuziasmul dumneavoastră, domnișoară Vasilescu," a spus el, forțând un ton conciliant, "și accept invitația dumneavoastră. La urma urmei, așa cum ați spus foarte bine, lucrăm cu toții pentru același obiectiv.
Când Andreea a părăsit evenimentul, însoțită de Cristina și de grupul de la institut, jurnaliștii prezenți au înconjurat-o, nerăbdători să obțină declarații. Cu aceeași claritate și fermitate pe care le demonstrase în confruntare, ea a rezumat situația. Institutul PRISM s-a născut din credința că diversitatea umană este o forță care trebuie celebrată, nu o problemă care trebuie rezolvată. Îl invităm pe domnul Iliescu, pentru că credem în dialog și în posibilitatea transformării. Ușa noastră este deschisă pentru toți cei care doresc sincer să construiască o lume mai inclusivă, chiar și pentru cei care, din motive pe care doar ei le cunosc, au ales inițial să ne atace în loc să ne cunoască munca. Vestea despre confruntare și invitația publică s-a răspândit rapid. În câteva ore, rețelele sociale fierbeau cu videoclipul momentului, iar hashtagul "Vizitează Institutul PRISM" devenea unul dintre cele mai comentate subiecte. Vraja se întorsese împotriva vrăjitorului. Campania de defăimare orchestrată de Radu amplifica acum vizibilitatea pozitivă a institutului. Când Andreea a ajuns în cele din urmă la casă pentru a-l întâlni pe Mihai, el o aștepta anxios, urmărind evenimentele prin telefon. "Ai fost strălucitoare," a spus el îmbrățișând-o spontan, un gest rar pentru cineva cu dificultățile sale de contact fizic. "Ai transformat un atac într-o oportunitate de a arăta exact cine suntem." Întrebarea: "Acum este? Va apărea el cu adevărat?" s-a întrebat Andreea în timp ce se plimbau prin grădina senzorială, locul ei de reflecție. "Cunoscându-l pe Radu, va veni," a răspuns Mihai, "nu din interes autentic, ci pentru că acum este prins în capcana opiniei publice. Întrebarea este ce vom face când va fi aici." "Vom arăta exact ceea ce suntem," a răspuns Andreea simplu, "fără artificii, fără spectacole, doar munca noastră, echipa noastră, persoanele pe care le ajutăm, adevărul este cea mai bună, apărarea noastră." În zilele care au urmat, echipa institutului a lucrat intens pentru a pregăti evenimentul deschis. Nu era vorba doar de a-l impresiona pe Radu Iliescu, deși acesta era un obiectiv important, ci de a profita de momentul de vizibilitate pentru a prezenta publicului adevăratul potențial al proiectului. Joi, în ajunul evenimentului, Valentin Tomescu i-a surprins pe toți apărând singur la casă, cerând să vorbească cu Andreea și Mihai. "Am venit înainte de evenimentul oficial," a explicat el, vizibil inconfortabil, "pentru că am ceva de spus ce prefer să fie în privat." În birou cu ușa închisă, jurnalistul părea să se micșoreze fizic în timp ce mărturisea: "Radu Iliescu m-a plătit să public acele articole. Mi-a furnizat informații pe care le știam a fi, în cel mai bun caz, distorsionate. Am făcut asta pentru că aveam nevoie de bani și pentru că... Ei bine, pentru că am un istoric de neînțelegeri cu tine, Dragomir, pe care Iliescu a știut să-l exploateze." Mihai ascultă în tăcere, fața impasibilă. Andreea însă s-a aplecat înainte. "De ce ne spuneți asta acum, domnule Tomescu?" a întrebat ea. "Pentru că am trecut o linie," a recunoscut el. "Un lucru este să publici speculații despre afaceri. Altceva complet diferit este să ataci un proiect social și persoane cu dizabilități. După ce am văzut acel videoclip al confruntării, am realizat că am devenit exact tipul de persoană pe care întotdeauna l-am criticat în reportajele mele etice." Jurnalistul a pus pe masă un stick USB. "Aici sunt toate comunicările dintre mine și Iliescu, inclusiv transferurile financiare și îndrumările pe care mi le-a dat despre ce să public. Sunt dispus să vin mâine și să fac o retractare publică în timpul evenimentului." Mihai și Andreea au schimbat o privire semnificativă. Mărturisirea lui Tomescu schimba complet scenariul pentru confruntarea cu Radu din ziua următoare. "Accept scuzele dumneavoastră, domnule Tomescu," a spus Andreea în cele din urmă. "Și da, am dorit să veniți mâine. Nu pentru o retractare publică, asta ar crea doar mai multă dramă și ar devia atenția de la munca noastră, ci pentru a cunoaște cu adevărat institutul și, dacă doriți, să scrieți despre ceea ce se întâmplă aici cu adevărat." Tomescu părea surprins de răspuns, așteptându-se la recriminări sau cereri de reparație publică. Abordarea compasivă a Andreei l-a dezarmat complet. "Cât despre Radu Iliescu," a completat Mihai, vorbind pentru prima dată, "lasă-mă pe mine să mă ocup de el." Când jurnalistul a plecat,
Mihai s-a întors spre Andreea, o expresie hotărâtă pe fața sa. Mâine va fi cea mai importantă zi din istoria institutului până acum, a spus el, și trebuie să fim pregătiți pentru orice scenariu. Suntem mai mult decât pregătiți, a răspuns Andreea, o încredere senină în vocea ei. Avem adevărul de partea noastră și acum, de asemenea, dovezile manipulărilor lui Radu. În noaptea dinaintea marii confruntări, în timp ce casa din grădina Icoanei se liniștea după o zi de pregătiri intense, Radu Iliescu rămânea treaz în apartamentul său luxos, contemplând orașul iluminat. Planul care părea atât de perfect se dezintegrase cu o singură mișcare neașteptată a Andreei Vasilescu. Acum, pentru prima dată în cariera sa de manipulări și strategii obscure, Radu se confrunta cu perspectiva reală a expunerii publice. Ceea ce el nu știa, în timp ce repeta argumente și contraargumente pentru ziua următoare, era că confruntarea va lua o întorsătură pe care nici el, nici Mihai, nici măcar Andreea nu o puteau prevedea. Ziua a răsărit cu o claritate aurie care părea de bun augur. În casa Institutului Prism, agitația a început de vreme, cu echipe ajustând ultimele detalii pentru evenimentul deschis. Grădina senzorială, complet finalizată, expunea flori vibrante și ierburi aromatice care parfumau aerul. Și în studioul de înregistrări, muzicieni cu diferite dizabilități se pregăteau pentru prezentări care ar demonstra potențialul spațiului. În sălile de clasă adaptate, ateliere de tehnologie asistivă erau gata să primească vizitatori curioși. Andreea a sosit la ora 8 dimineața, purtând o rochie albastru royal pe care Cristina o alesese special pentru ocazie. Culoarea seninătății și încrederii, explicase prietena ei. În timp ce mergea pe coridoare, atingând pereții proaspăt restaurați, Andreea respira adânc, centrându-se. Confruntarea cu Radu Iliescu va necesita toată forța ei interioară și claritatea scopului. Bună dimineața, vocea lui Mihai a apărut lângă ea, însoțită de aroma familiară a cafelei ei preferate, pe care o aducea în 2 cești. Ai dormit bine? Surprinzător, da, a răspuns ea, acceptând cana cu recunoștință. Simt o ciudată liniște, ca și cum, indiferent de ce se va întâmpla astăzi, am fi câștigat deja într-un fel. Mihai a zâmbit, observând cum lumina dimineții ilumina chipul senin al Andreei. În ultimele săptămâni, în timp ce înfruntau împreună campania defăimătoare, admirația lui pentru ea se adâncise. Nu era doar reziliența ei care îl impresiona, ci modul în care transforma adversitățile în oportunități, găsind întotdeauna o cale constructivă acolo unde alții ar fi văzut doar obstacole. Am ceva pentru tine, a spus el, scoțând din buzunar o cutiuță mică. Un cadou de mulțumire pentru tot ce ai făcut pentru institut și pentru mine. Andreea a deschis cutia cu grijă, degetele ei sensibile găsind un delicat pandantiv în formă de prismă, suspendat pe un lănțișor de argint. Este o prismă de cristal, a explicat Mihai. Când lumina o traversează, se descompune în toate culorile curcubeului. Mi s-a părut potrivit. Este perfect, a răspuns ea, sincer emoționată de simbolismul cadoului. Mă poți ajuta să-l pun? În timp ce Mihai închidea închizătoarea lănțișorului la gâtul ei, Andreea a simțit un val de emoție pe care nu l-a putut numi imediat. În lunile de la întâlnirea lor întâmplătoare în grădina vilei, ceva profund se transformase între ei, o conexiune care transcendea parteneriatul profesional bazată pe înțelegere reciprocă și respect autentic. Momentul a fost întrerupt de sosirea doamnei Elena, menajera lui Mihai, care acum lucra part-time la institut. Primii invitați sosesc deja, a anunțat ea, și acel jurnalist Tomescu este la intrare. Mihai și Andreea au schimbat o privire semnificativă înainte de a se îndrepta spre holul principal. Așa cum promisese, Valentin Tomescu venise, părând considerabil mai puțin încrezător decât în aparițiile sale televizate obișnuite. Bine ați venit la Institutul Prism, domnule Tomescu, l-a salutat Andreea întinzând mâna. Mă bucur că ați venit să cunoașteți munca noastră. Jurnalistul a acceptat salutul cu un disconfort vizibil. Mulțumesc pentru invitație, domnișoară Vasilescu.
conform discuției de ieri, sunt aici pentru a vedea cu proprii ochi ce realizați. Victor Dima vă va însoți, a explicat Mihai, indicând producătorul muzical care se apropia. El cunoaște fiecare detaliu al proiectului și va putea răspunde întrebărilor dumneavoastră tehnice. În timp ce Tomescu era condus pentru a vizita instalațiile, mai mulți vizitatori începeau să sosească. Reprezentanți ai organizațiilor sociale, potențiali sponsori, curioși atrași de ecoul. Confruntării de la evenimentul lui Radu și, spre satisfacția Andrei, mai multe persoane cu diverse dizabilități care văzuseră știrea și doreau să cunoască spațiul. În jurul orei 10, când casa era deja plină, agitația de la intrare a anunțat sosirea lui Radu Iliescu. Venea însoțit de 2 asistenți și de o femeie pe care Cristina, discret, a identificat-o pentru Andreea ca fiind Simona Iliescu, soția sa, o renumită neurologă specializată în tulburări de neurodezvoltare. "Bine ai venit, Radu!" l-a salutat Mihai, avansând cu o liniște care a surprins-o chiar și pe Andreea. "Și, doamnă doctor Simona, este o onoare să vă avem alături. Munca dumneavoastră cu copiii neurodiverși este admirabilă." Radu părea tensionat, ochii săi evaluând rapid mediul aglomerat și camerele TVR care documentau totul pentru viitorul. Documentar. În mod clar, nu se aștepta la un eveniment de asemenea amploare. "Mulțumesc pentru invitație," a răspuns el sec. "Suntem curioși să cunoaștem munca pe care o dezvoltați aici." "Andreea va fi ghidul dumneavoastră," a spus Mihai indicând-o. "Nimeni nu cunoaște mai bine acest proiect decât ea." Sugestia l-a luat pe Radu prin surprindere. El se aștepta în mod clar să-l confrunte direct pe Mihai, nu să fie condus de femeia care îl provocase public cu câteva zile înainte. Simona, pe de altă parte, părea sincer interesată, avansând pentru a o saluta pe Andreea. "Provocarea dumneavoastră la evenimentul soțului meu a fost curajoasă," a comentat ea cu voce joasă, "și necesară." Sinceritatea din vocea doctoriței a surprins-o pe Andreea, care a perceput imediat un potențial aliat neașteptat. Turul institutului a început cu grădina senzorială, unde un grup de copii nevăzători participa la un atelier de recunoaștere a plantelor prin tact și miros. Andreea explica cu pasiune fiecare detaliu al proiectului, de la considerațiile tehnice de accesibilitate până la principiile filosofice care ghidau munca. Radu se menținea în tăcere, doar observând cu o expresie indescifrabilă. Simona, pe de altă parte, punea întrebări pertinente și demonstra interes autentic, în special când au vizitat aripa dedicată tehnologiilor pentru persoanele cu tulburări de spectru autist. Acest sistem de comunicare alternativă a fost dezvoltat special pentru non-verbali, a explicat Andreea, prezentând un prototip de aplicație creat de echipa de tehnologie a institutului. Combină simboluri vizuale cu feedback tactil și sonor, respectând diferitele forme de procesare senzorială. "Impresionant," a comentat Simona, examinând dispozitivul. "Lucrez cu pacienți care ar putea beneficia enorm de asta." "Ei au fost inspirația mea," a intervenit Mihai, care se alăturase grupului. "Când am început să idealizez institutul, m-am gândit la copiii și adulții care, ca mine, procesează lumea în mod diferit. Diferența este că eu am avut resurse și sprijin pentru a dezvolta strategii compensatorii. Mulți nu au această oportunitate." Menționarea directă a condiției sale, făcută atât de natural, părea să-l afecteze pe Radu, al cărui chip a arătat pentru prima dată ceva dincolo de masca de indiferență menținută cu grijă. Punctul culminant al turului a fost studioul de înregistrări, unde un grup divers de muzicieni, inclusiv un pianist nevăzător, o toboșară surdă care simțea vibrațiile prin podeaua special proiectată și un compozitor cu paralizie cerebrală care utiliza tehnologie de urmărire oculară pentru a opera echipamentele, se pregătea pentru o prezentare. "Acest studio este inima pulsantă a institutului," a explicat Andreea. "Aici muzica devine un limbaj universal care transcende limitările fizice sau neurologice." "Și dumneavoastră cântați, nu-i așa?" a întrebat Simona. "Am văzut un videoclip al prezentării dumneavoastră la evenimentul de lansare. A fost extraordinar." Andreea a zâmbit, atingând instinctiv pandantivul de prismă de la gât.
Muzica a făcut întotdeauna parte din viața mea. Mi-am pierdut vederea, dar muzica a rămas, poate chiar mai intensă, mai prezentă. Ne-ar plăcea să vă auzim, a spus Simona, privind semnificativ spre soțul ei. Nu-i așa, Radu? Prins în capcana solicitării soției, Radu a încuvințat rigid. Tensiunea era palpabilă, în timp ce Andreea mergea spre centrul studioului, unde un microfon era poziționat. Mihai a dat un semnal muzicienilor, care au început o introducere suavă. Cântecul pe care Andreea îl alesese era o compoziție proprie, creată în timpul săptămânilor dificile în care înfruntaseră atacurile mediatice. Intitulat Transparență, vorbea despre adevăruri ascunse care în cele din urmă găsesc lumina, despre măști care se desfac când sunt expuse la căldura autenticității. Vocea ei, cristalină și încărcată de emoție reținută, a umplut studioul, captând atenția tuturor celor prezenți. Când ultima notă s-a risipit, a existat un moment de tăcere reverentă, înainte ca aplauze spontane să izbucnească. Simona își ștergea discret o lacrimă. Și chiar și Radu părea emoționat, obișnuita sa, expresie cinică fiind înlocuită de ceva mai vulnerabil, mai uman. Asta a fost extraordinar, a spus el în cele din urmă, vocea sa lipsită de tonul condescendent obișnuit. Chiar credeți în ceea ce faceți aici? Fiecare cuvânt, fiecare gest, fiecare proiect, a confirmat Andreea. Acest institut nu este o strategie de marketing sau o încercare de reabilitare a imaginii. Este un scop autentic, născut din experiențe trăite și din dorința de a transforma aceste experiențe în oportunități pentru alții. Radu l-a privit pe Mihai și ceva tăcut părea să treacă între cei doi bărbați, o recunoaștere, poate, a unor adevăruri mult timp negate. Trebuie să vorbim, a spus Radu în cele din urmă, în privat. Mihai a încuviințat, conducându-l spre biroul său în timp ce Andreea rămânea cu Simona, arătându-i alte aspecte ale proiectului. Neurologa, din ce în ce mai implicată, împărtășea idei și sugestii valoroase, dezvăluind o cunoaștere profundă și o pasiune autentică pentru cauza incluziunii. Soțul meu nu a fost întotdeauna așa, i-a mărturisit ea la un moment, dat când erau singure în grădină. A existat un timp când îi păsa cu adevărat, când voia să facă diferența, dar lumea corporativă poate fi nemiloasă, iar Radu, să spunem că și-a pierdut direcția la un moment dat pe parcurs. Oamenii își pot regăsi drumul, a răspuns Andreea blând. Cred în asta profund. În birou, o conversație dificilă se desfășura între vechii rivali. Mihai pusese pe masă sticul USB predat de Tomescu, conținând toate dovezile manipulărilor lui Radu. Ai suficient pentru a mă distruge, a recunoscut Radu după o lungă tăcere. Reputația mea, compania mea, căsnicia mea, totul este în pericol dacă asta devine public. Nu sunt interesat să te distrug, Radu, a răspuns Mihai calm. Nu am fost niciodată. Rivalitatea noastră a fost întotdeauna mai mult construcția, ta decât a mea. De ce? A întrebat Radu, frustrarea evidentă în vocea sa. De ce nu mă urăști după tot ce am făcut? Acele articole despre nereguli în afacerile tale, eu le-am orchestrat. Știam că erai vulnerabil după plecarea Ilenei și am folosit asta împotriva ta. Și acum am încercat să fac același lucru cu acest institut. Mihai a privit pe fereastră, observând grădina unde Andreea conversa cu Simona. Pentru că am învățat în cel mai greu mod că ura consumă mai mult pe cel care urăște decât pe cel care este urât. Mi-am pierdut soția, am înfruntat scandaluri fabricate, am petrecut ani izolat în propria durere. Ce aș câștiga urându-te? Radu părea sincer perplex de răspuns. Atunci, ce vrei? Vreau să te oprești, a răspuns Mihai simplu. Nu doar atacurile asupra institutului, ci tot acest război personal fără sens. Și mai important, vreau să privești cu adevărat la ceea ce construim aici și să te întrebi, nu ar fi mai valoros să contribui la ceva semnificativ decât să încerci să-l distrugi? O lungă tăcere a urmat, în timpul căreia Radu părea să ducă o luptă internă. În cele din urmă, cu un oftat profund, a vorbit: ai dreptate. Și adevărul este că te invidiez, Mihai. Mereu te-am invidiat. Nu doar succesul tău sau inteligența ta, ci integritatea ta.
Chiar și cu toate dificultățile tale sociale, ai știut întotdeauna cine ești, ți-ai menținut mereu principiile. Eu m-am pierdut pe drum. Mărturisirea neașteptată l-a surprins pe Mihai, care observa atent bărbatul din fața sa. Nu mai era rivalul nemilos, ci cineva profund conflictual, luptând cu propriile umbre. Niciodată nu e prea târziu pentru a-ți redescoperi scopul, a spus Mihai în cele din urmă. Cred că ai multe de contribuit, Radu. Viziunea ta pentru tehnologii asistive, de exemplu, dacă ar fi autentică, ar putea transforma vieți. De ce să concurăm când putem colabora? Conversația a fost întreruptă de o bătaie la ușă. Era Simona însoțită de Andreea. Trebuie să plecăm, i-a spus ea soțului, dar înainte aș dori să fac un anunț. Întorcându-se în holul principal, unde invitații continuau să exploreze instalațiile institutului, Simona a cerut atenția tuturor. Lângă ea, Radu părea nervos, dar nu a încercat să o oprească. Ca neurologă specializată în neurodiversitate, am fost profund impresionată de munca dezvoltată aici, a început ea. Și ca directoare a Fundației Iliescu pentru Cercetare Neurologică, am plăcerea de a anunța un parteneriat oficial cu Institutul PRISM. Un murmur surprins a străbătut ambientul. Andreea, lângă Mihai, l-a simțit tensionându-se scurt, înainte de a se relaxa. Acest parteneriat, a continuat Simona, va include finanțare pentru cercetări comune, dezvoltarea tehnologiilor asistive și programe educaționale pentru profesioniștii din sănătate. Credem că, unindu-ne forțele, putem crea un impact mult mai mare decât lucrând separat. Aplauzele care au urmat au fost entuziaste. Radu, inițial rigid, părea să absoarbă treptat energia pozitivă a momentului. Când privirile s-au întors spre el, așteptând cuvintele sale, a respirat adânc înainte de a vorbi. Aș dori de asemenea să-mi cer scuze public pentru neînțelegerile recente. Munca Institutului PRISM este legitimă și necesară, iar eu am făcut o greșeală punând asta la îndoială. Sunt angajat în acest parteneriat și nerăbdător să contribui pozitiv de acum înainte. Cuvintele, deși în mod clar repetate și încă încărcate de o anumită formalitate defensivă, reprezentau un prim pas semnificativ. Mihai și Andreea au schimbat o privire complice. Nu era o victorie în sensul convențional, ci o oportunitate de transformare care ar beneficia pe toți. Restul evenimentului a decurs într-o atmosferă de sărbătoare și posibilități. Echipa de filmare de la TVR capta momente de conexiune umană autentică, copii explorând grădina senzorială, muzicieni colaborând în studio, vizitatori experimentând tehnologii inovatoare care făceau lumea mai accesibilă. La sfârșitul după amiezii, când ultimii invitați plecau, Andreea s-a regăsit din nou în grădină, refugiul ei obișnuit. Aroma ierburilor și florilor se intensifica odată cu apusul soarelui, creând o experiență senzorială care o ajuta întotdeauna să-și organizeze gândurile. A fost o zi extraordinară, a comentat Mihai alăturându-i se. Ai transformat o confruntare potențial destructivă într-o oportunitate de vindecare și colaborare. Asta este rar. Cred că oamenii se pot schimba când văd impactul real al acțiunilor lor, a răspuns Andreea. Radu a ales astăzi un drum dificil, să-și recunoască public greșelile. Asta necesită curaj. Vezi ce e mai bun în oameni, chiar și când nu merită, a observat Mihai cu admirație evidentă în voce. Este un dar prețios. Văd posibilități, l-a corectat ea blând. Așa cum ai văzut tu posibilități într-o casă abandonată, într-o grădină neglijată, într-o femeie oarbă care ți-a invadat accidental proprietatea. Mihai a zâmbit, amintindu-și acea primă întâlnire care acum părea predestinată. A te cunoaște mi-a schimbat viața, Andreea. A dat scop unei existențe care devenise mecanică, previzibilă, izolată. Și tu mi-ai schimbat-o pe a mea, a mărturisit ea. M-ai făcut să redescoper muzica, să cred în propria voce, la propriu. O liniște confortabilă s-a instalat între ei, umplută de sunetele suave ale grădinii în amurg. Erau atâtea de spus, atâtea sentimente încă neverbalizate, dar amândoi știau că există timp, tot timpul din lume, pentru a explora ce se năștea între ei. 3 luni mai târziu, Institutul PRISM a fost inaugurat oficial cu o ceremonie care a reunit autorități, celebrități
și, mai important, sute de persoane cu diverse dizabilități care găseau acum acolo un spațiu de apartenență și dezvoltare. Documentarul TVR, intitulat Prin prismă, a avut premiera în aceeași săptămână, primind aclamare critică și sensibilizând publicul pentru cauza incluziunii. Parteneriatul cu Fundația Iliescu s-a dovedit a fi autentic productiv. Radu, deși încă își menținea o anumită rezervă în interacțiunile sale cu Mihai, demonstra un angajament crescând față de proiectele colaborative. Simona devenise o prezență frecventă la institut, contribuind cu expertiza sa medicală și stabilind o prietenie sinceră cu Andreea. Epul Transparență, înregistrat de Andreea în studioul institutului, s-a transformat într-un fenomen neașteptat pe platformele digitale. Vocea ei unică, combinată cu versuri care vorbeau despre depășire și autodescoperire, rezona cu un public mult dincolo de cel inițial imaginat. Invitațiile pentru spectacole au început să apară, iar Andreea, cu sprijinul entuziast al lui Mihai, și-a permis să exploreze această nouă fațetă a identității sale. Într-o după-amiază liniștită, în timp ce revizuiau planurile pentru extinderea institutului în alte orașe, Mihai a pus întrebarea la care se gândea de săptămâni. Andreea, crezi în destin? Ea a zâmbit, atingând pandantivul de prismă pe care rare ori îl scotea de la gât. Cred în posibilități care se revelează când suntem deschiși să le vedem. De ce? Pentru că sunt din ce în ce mai convins că acea poartă întredeschisă, în dimineața în care ai invadat grădina mea, a fost universul conspirând în favoarea noastră, a răspuns el. Ca și cum toată istoria noastră anterioară, luptele tale, pierderile mele, descoperirile noastre individuale, ar fi fost o pregătire pentru ceea ce construim împreună acum. Nu doar institutul, a concluzionat Andreea blând, completând gândul neverbal. Nu doar institutul, a confirmat Mihai, luându-i mâna între ale sale. Viitorul se deschidea în fața lor ca o prismă, multifacetat, strălucitor, plin de posibilități încă neexplorate. Uniți de un scop comun și de o legătură care transcendea definițiile convenționale, Andreea și Mihai găsiseră, unul în celălalt, nu doar parteneri de drum, ci lumini călăuzitoare într-o lume care subestima frecvent potențialul extraordinar al diversității umane. Institutul Prism, născut dintr-o întâlnire întâmplătoare și întărit prin adversități, va rămâne ca o mărturie vie că cele mai mari transformări